Devenii care au depus dosare pentru obținerea unei locuințe sociale le pot reactualiza până vineri 29 octombrie, în vederea întocmirii listei de priorități valabile pentru anul 2022. De asemenea, până la aceeași dată se primesc și noi dosare. Lista actelor necesare pentru actualizarea dosarelor poate fi consultată pe www.primariadeva.ro, secțiunea Direcția de Asistență Socială, Probleme tipizate, lămuriri. Documentele se depun la sediul Direcției de Asistență Socială Deva. Dar aceste acte se pot trimite și electronic la adresa dasdeva@primariadeva.ro ori prin poștă sau curier pe adresa Direcția de Asistență Socială Deva, strada Ile Caragiale, numărul 4, județul Hunedoara, cu precizarea că data poștei trebuie să fie 29 octombrie 2021. Prin hotărâre de Consiliu Local numărul 317 din 30-a 8-a 2021 s-au stabilit noile criterii de atribuire a locuințelor sociale pentru anul 2022. În prezent, până la data de 29 octombrie, toți cetățenii interesați pot să vină să-și reactualizeze dosarele de locuință socială sau să depună actele în vederea solicitării unei locuințe sociale. Este important de menționat că dosarele care nu vor fi actualizate până în data de 29 octombrie nu vor fi incluse în lista de priorități valabilă pentru anul 2022. De asemenea, solicitanții care nu mai doresc menținerea dosarului de locuință în evidențele Direcției de Asistență Socială Deva sunt rugați să-și exprime opțiunea în scris pe adresa de e-mail dasdeva@primariadeva.ro. Informații suplimentare se pot obține la numerele de telefon 0755 878 380 și 0737 036 002, de luni până joi între orele 8 și 16 și 30 de minute sau vineri între orele 8 și 14.